Bună, dragi prieteni! Continuăm seria noastră de podcasturi și am în fața mea un om, un bicăjan autentic, care a decis să rămână acasă și abia aștept să aflu de la el de ce acasă e mai bine pentru el. Octavian, bună, bine ai venit la Casa Bicăjanului, la Curoșu, într-o zi dintre asta faină, în care eu sper din tot dragul să aflu de la tine povestea ta de viață și de ce acasă e mai bine pentru tine. Salutare, Marius! Îți mulțumesc mult pentru invitație. Ce să zic? N-am vrut niciodată să plec. Ok. Întotdeauna am zis că vreau să rămân în țară. Poate când eram foarte puști, așa vedeam, era afluxul ăla de oameni care plecau din țară în afara țării, dar eu am zis că nu vreau să fac asta. Și n-am vrut, nu m-am gândit niciodată foarte serios să-mi iau în calcul varianta asta. Spune-mi, te rog, deci tu ai crescut și ai copilărit în Bicaz, în orașul Bicaz, nu? Până la 14 ani pot să spun că da. Și liceul l-ai făcut tot în Bicaz? Sau? Nu, la Iași. L-ai făcut la Iași, ok. M-a ambiționat profesoara mea de română, care a zis că făceam pregătire la limba română cu ea, clasa 8-a. Eram un tip puturos, așa, la materiile care nu-mi plăceau și limba română era una dintre ele. Și mergeam la pregătire și m-a întrebat așa, cam unde aș vrea să dau. Aveam un văr care a dat la liceu, la Iași, la CFR, și zic că vreau să dau la Iași, la CFR. Dar nu cu o vreo intenție foarte serioasă. Nu știai ce să învați acolo, doar pur și simplu... Da, pot să zic că am aruncat așa o vorbă. Și ea zice, unde să te duci, tu acolo? Că acolo sunt 5, 6, 7 pe loc, e concurență. Tu, ești praf. Ca să înțeleg ce se studia acolo, era așa mare concurență. Era liceul CFR, un liceu tehnic, unde se duceau în special copiii celor care lucrau în sistem. Și visa să aibă un job tot în sistem. Părinții duceau în CFR pentru că se câștiga bine, era un job sigur la stat și așa mai departe. Erau niște cutume dintre astea. Și profesoara m-a descurajat total. Și atunci a venit în mine ambiția. Chiar îi demonstrez eu. Chiar nu pot eu să fac asta. Știi? Și nu știu dacă tehnica pe care o adopta ea era asta prin care să-ți arate, să-ți demonstreze că nu ești bun sau îți spunea vorbele astea ca să te motiveze, dar la mine a prins, știi? Și în momentul ăla am zis, nu se poate, hai că mă duc. Bineînțeles, m-am dus, am intrat la liceu. Într-adevăr, erau 7 și ceva pe loc, dar bineînțeles, foarte mulți mult mai praf decât mine, așa că eu am fost admis. Okay. Am învățat în perioada respectivă și m-am dus la liceu la Iași. Super. Și acolo ai făcut și facultatea, bănuiesc, nu? Nu. Nu? M-am plimbat așa, am ales... Asta, Iașiul e singurul oraș cu I în care am fost. În rest am fost numai în orașul cu B. Am plecat din Bicaz. Am fost la Iași la liceu, unde a fost o școală a vieții foarte dură. Plecat de acasă, unde până la vârsta de 10 ani am fost singurul copil din familie. 9 ani și ceva s-a născut sora mea. Până atunci mama cu tata m-au ținut așa în brațe. Eram băiatul casei, băiatul lui mama, ținut în puf și așa mai departe. După care, în perioada în care deja s-a născut sora mea, eu eram destul de mare și am simțit și eu momentele mele de gelozie, dar nu era distanța mare și nu prea aveam timp să ne întâlnim. Eu aveam un program, ea era foarte mică, după ce am plecat la liceu lucrurile s-au schimbat, că eram plecat mai mult timp și acolo am dat de dracu, ca să zic așa, știi, că nu am la liceu. Descurcă-te, Octavian, singur. Descurcă-te, du-te departe de casă. Mi-aduc aminte primul telefon pe care l-am dat acasă, cu o fisă dintre aia de 5 lei din Poduroș. Am plâns la telefon cu mama. Efectiv plângeam. Greu, îți dai seama. După câte luni a fost sentimentul ăsta de dor de casă? Da, a fost după primele 3 zile. Da? Ce luni? Îți dai seama? Primul copil, și mai ales dacă e singurul, în casa unor oameni tradiționali, oameni iubitori, oameni care stau și îți oferă tot pe tavă, da? Sentimentul ăla este sentimentul de acasă și ca de al tău e cumva. tot. Al tău e tot. Și în momentul în care pleci, a fost decizia mea, n-a fost decizia nimănui. Tatăl meu, mama mai zicea, dar mai gândește-te. Tata nu. Unde vrei să te duci, du-te. Tu trebuie să fii în viața așa, trebuie să te descurci și trebuie să fii puternic. Mi-a fost foarte greu.
A fost foarte greu emoțional. Am ajuns într-un liceu unde erau 99% băieți. Aveam în clasă 3 fete, dar niciuna nu era din care să fi stat, care să stea în cămin. Noi stăteam în cămin la Iași. Restul erau din Iași și erau 3 fete care veneau din Iași. Și aveai doar pe vărul tău, nu? Sau el deja a terminat? Nu, el era cu un an mai mare ca mine, dar l-aveam pe el acolo. Și bineînțeles, când te duci, începi să-ți formezi prieteni și așa mai departe. Aveam colegi din Piatra Neamț cu care mergeam și cu el. Mergeam la Iași de la Bicaz, la Bacău, la Pașcani, la Iași. Și aveam ruta asta, aveam de schimbat 2 trenuri. De fapt erau 3 trenuri. Era Bicaz-Bacău 1, schimbam o dată la Bacău, Bacău-Pașcani, al doilea tren, mai schimbam la Pașcani a doua oară și de la Pașcani la Iași mergeam cu alt tren. Și devenise o chestie foarte faină, dar totuși, la început era greu. Totuși erai norocos că aveai tren de persoane în oraș, adică în primul oraș cu B din viața ta, Bicaz. În Bicaz. Da, se spunea pe vremea aia, când mergeai la Bicaz, că mergeai acolo unde întoarce vulturul. Că la capăt de linie. Trenul de la Bicaz nu mergea în altă parte. Făceam câte 6 ore pe drum dus, 6 ore întors. A fost o viață combinată, grea și frumoasă. A avut și partea ei frumoasă liceu, dar a fost grea pentru că acolo m-am dezvățat de alintul ăla părinților și a trebuit să iau lumea în piept și să mă descurc. N-aveam încotro. În clasa 9 au tăvărât țiganii pe mine, m-au lăsat fără bani. Adică trăiești niște momente de genul ăsta. Vin lângă tine 5-6, ești singur. De unde? Te buzunăresc și îți iau tot. Eram un copil, eram un puști. Dar toate lucrurile astea m-au făcut să fiu persoana care sunt astăzi. Exact. Da. M-au ajutat foarte mult. Păi gândește-te, plecam de acasă unde aveam tot și părinții, cum facem noi părinții, facem tot posibilul să le punem la dispoziție copiilor tot. Să aibă confort, să aibă educație, să aibă căldură, să aibă mâncare, să aibă toate lucrurile necesare dezvoltării lui și creșterii în cele mai bune condiții. Am plecat la liceu, unde ușa la cameră nu se încuia niciodată, hainele trebuia să le ții într-un dulap cu cheie, aveai o valiză în draie de armată sub pat, priză n-aveai în cameră. Mâncarea care venea cu ea de acasă se evapora. Mâncarea aia ținea 2 zile și după aia se evapora, te duceai și mâncai la cantină, geamurile, fluiera vântul și n-avea nici căldură suficientă să stai cu plapuma până în cap uneori și cu fesul în cap și dormeai noaptea sub plapuma acolo ca să-ți fie bine, plapuma din traia adusă de acasă de lână. În ce an era ăsta, experiența ta cu... 97. Ok. Mă gândeam să văd un pic cam cum era situația cu Iașul pe vremea aia, că acum a explodat, acum e alt Iași față de ce era atunci, cumva. Da. De asta te-am întrebat. Și după liceu, ce facultate ai ales să faci? Sau unde ai făcut, ai continuat? La Brașov, al doilea oraș cu B din viața mea. Aoleu. Deci ca mersul trenului de la Bicaz până la Iași, ai decis tot în zigzag să mergi. Adică Bicaz, Brașov, Buzău, București, nu? Tot interesant. E așa, a fost primul, am plecat de la Bicaz, Iași, Brașov, Buzău, București. Da, am ales să fac facultatea la Brașov. Și a fost cea mai frumoasă experiență. Adică partea aia de liceu, unde majoritatea o trăiesc foarte bine și foarte frumos, pentru mine a fost destul de grea. Pentru că, exact pe motivele pe care ți le spuneam mai devreme, a fost o experiență grea, dar totuși frumoasă. Eram preponderent băieți, a fost frumoasă partea finală a liceului, așa, în clasa 11 și a 12 învățasem lucrurile cum se întâmplă, mai fugeam la... Ieși în oraș, lucruri de genul ăsta. În discotecă, am început să cunosc prietenii care erau mai mari decât mine sau care erau la facultate. Aveam un prieten, Gabi, care era bodyguard în discotecă și mergeam acolo în roșu și negru. Era altfel vedeai viața în momentele alea, dar ulterior, când am ajuns la facultate la Brașov, lucrurile au fost cu totul diferite. Mi-aduc aminte prima reacție la Cosmin, un bun prieten, pe care o să-i transmit podcastul ăsta ca să văd dacă povestesc despre el. L-am cunoscut la examenul de la facultate chiar în prima zi. Și în timp ce dădeam examen, eram eu cu I, el cu M, eram unul lângă altul. Și între noi, culmea este soția lui. Era soția lui fix la examen.
Okay. Soția lui care are părinții de la Hango. Și mi-aduc aminte, Cosmin, am stabilit noi atunci dacă intrăm împreună la facultate să stăm în aceeași cameră. Atunci ne-am cunoscut la examen. M-am luat împreună, ne-am dus acolo, ne-am cunoscut, ne-am dus la cazare și el avea ceva relații și am obținut o garsonieră. O garsonieră în care stai în cămin. Garsoniera reprezentând o cameră unde aveai 3 paturi și aveai baia ta. Restul erau apartamente cu 2 camere și cu baie comună la cele 2 camere. În colțul holului, probabil. Nu, erau 2 camere și era o baie, un duș și o toaletă care deservea la o persoană. Garsoniera avea 3 persoane cu baie. Era foarte, foarte bine în cazul ăsta. Da, era foarte bine. Și când am ajuns acolo, Cosmin 1,98, mare așa, un tip înalt, știi? Și ajung eu cu el acolo și cu maică să intrăm în garsoniera, în camera respectivă. Și el la fel, ținut, el cu părinții cu potențial financiar mai mare decât părinții mei, ținut și mai bine decât am putut fi eu ținut din punct de vedere al unor posibilități materiale. Și nu că mi-ar fi lipsit ceva, doar că nivelul era altul. Și eu trecusem prin liceu, el nu. Și am zis, tu mamă, tu, să-mi bat picioarele. Nu stau aici, tu m-au unit să mă bați. Eu făcând comparația instant între ce era la liceu, ce a fost la liceu și ce era aici, băi, ești nebun. Hai mai ce-am liniștit, să vezi ce fain facem noi aici camera asta. El a avut un șoc. Dai seama, te duci și vezi o cameră goală, nevăruită, nezugrăvită, cu așa cum e la cămin, știi? Și stai liniștit că e bine. Zic, avem prize în cameră? E bine, da, nu ne electrocutăm. Asta vorbeam cu un prieten despre ce compari. Trebuie să vezi ce compari. Dacă compari România cu Germania sau dacă comparăm Germania cu, nu știu, Singapore, depinde ce compari. Da, adică și ce parcurs au avut țările astea, la fel cum un copil de unde pleacă. Adică un copil care îi se dă totul, are altă perspectivă față de un copil care poate a avut situația mai limitată. Corect. Și chiar dacă depinde foarte mult de experiențele pe care le-ai avut în trecut. Cum a fost și în cazul meu. Exact. Experiența aia mea m-a dus să văd că acolo e ceva wow. Că dacă aș fi ajuns acolo făcând liceul la Bicaz și stând la părinți în continuare, cu siguranță și pentru mine ar fi fost șocant să văd diferența. Exact. Da? Exact. Da. Eu am avut o experiență și într-adevăr am făcut o cameră foarte frumoasă în care ne-am distrat foarte mult. Ne-am distrat în toată facultatea bine. Îmi pot imagina. Înainte să îmi povestești ce ai studiat la Brașov și parcursul tău în ale antreprenoriatului, te invit la un vin foarte, foarte bun din Moldova, de la Crama Neamțu. O familie care a pus bazele unei crame foarte faine, cu un vin excepțional, și te invit să guști din vinul ăsta și din bucatele pregătite de scumpa mea nevastă. Și această sticlă, cred că e alegerea perfectă pentru o seară faină cu soția ta. Asta e cadou din partea noastră. Îți mulțumesc frumos. Așa. Și îți spun binevenit. Bine te-am găsit și mă bucur să ajung la Lacul Roșu. Așa, și la Brașov ce ai ales să studiezi? Ai ales să studiezi cumva inginerie sau că bănuiesc că... Mi-am dus pe zona de inginerie pentru că în liceu am făcut foarte mult desen tehnic și parte tehnică în liceul CFR, în care am învățat tot felul de lucruri. Am avut și parte de practică și în practică am stat în atelierul mecanic, unde făceai tot felul de lucruri, tăiai șine de cale ferată cu bonfire-ul. Da, și mi-aduc aminte că am tăiat cel mai rapid șina de cale ferată. Erau așa bancurile înșirate pe o masă foarte lungă, erau acele menghine, așa. Era șina pusă acolo și fiecare copil, că eram copii, da? Fiecare băiat la bancul lui, cu fierăstrău, trebuia să tai o bucată de șină de cale ferată ca să faci nicovală. Aveam un profesor Cioancă îl chema. Deci ăla era impecabil omul. Impecabil din ce punct de vedere? Din punct de vedere al disciplinei, al ordinii. Acolo am învățat să măturăm. În momentul în care măturai și ridicai puțin praf, fără să faci praf, nu? Da, țipa la noi. Și la fel, mi-a rămas chestia antipărită în minte, că acum când văd și eu pe cineva că mătură și ridică praful, bă, nu-i normal. Zic, nu mai fă cu mătura ca și când vrei să o arunci. Ia și tu și ia ușurel. Deci era ca în farmacie.
în atelierul ăla. Da? Și mi-aduc aminte că ne-a dat câte o pânză de bonfire, bineînțeles că am rămas șocați. Cum să stăm cu pânza de bonfire? Da, hai să vedeți. Și țipa, toată lungimea pânzei făcea. Aia era mai mult un test de ăsta de răbdare decât de a lua abilități de lucra cu sculele, știi? Cumva... Te învăța principiul de utilizare a unei scule. Că de regulă mulți cu fie răstrău, că e mic, că e mare, pânză de bonfire sau orice instrument care taie cu dinți, folosește așa foarte în scurt, crezând că dacă folosește din, 10 cm doar 2 sau 3 cm, are spor. Nu. Și ăla ne învăța că pe toată lungimea pânzei el poate să taie. Și am practicat chestia asta pe care el ne-o tot spunea, și au fost foarte multe lucruri pe care le-am învățat ulterior. Da? Cum să ții o sculă în mână, cum să folosești un... Exact. Pentru un bărbat asta e primordial, cred eu. Asta e obligatoriu. Să învețe. Să știe să... Să șurubărească, să meșteșugească. Exact. Să facă lucruri prin casă, să spunem așa. Da. Plus că pentru activitatea pe care tu o ai astăzi... pentru a ști să ții sculele în mână, asta e un mare lucru, adică nu te poate fraieri nimeni să-ți vândă povești când tu ai o experiență practică cu lucru, cu utilajele, cu sculele, nu? Categoric. Ce specialitate ai terminat? Am făcut industria lemnului. Industria lemnului. Da, am dus la facultatea de industrializare a lemnului, era pe vremea aia. Aveam o parte tehnologică și o parte de proiectare. Am dus pe zona de tehnologia lemnului, nu pot să spun acum de ce am ales varianta asta, cu toate că îmi plăcea foarte tare și partea de proiectare. Bineînțeles, n-avea nicio legătură cu ce făcusem în liceu, dar în schimb bazele lucrurilor învățate să zicem, de la Școala Generală de Desen, pe care le făceam cu domnul profesor Stanciu, Dumnezeu să-l odihnească, m-au ajutat atât în liceu cât și în facultate. Și evident, partea asta matematică, partea asta tehnică era pentru mine și mi-a prins foarte bine tot ceea ce am învățat înainte în liceu. Am făcut facultatea de industria lemnului, am terminat, după care, ca să spun cum am ajuns eu la partea asta de tâmplărie, în 95, cred 94-95, am plecat într-o vară la Costinești, în Gazda. Nu ne permiteam noi să mergem la hoteluri și așa mai departe. Și cum mergeau toți la Costinești. Și atunci am văzut tipul la care stăteam în Gazda, avea un atelier de tâmplărie din aluminiu în spatele casei. Și omul iarna, că acolo activitatea era doar vara, iarna punea termopane la toată lumea pe acolo. Și practic, mă scuz că fac o paranteză, tâmplăria din aluminiu a intrat prima dată în țară la noi, sau era deja, și după a apărut profilele PVC, nu? Da. Okay. Era nevoie pentru tâmplăria în aluminiu, e nevoie de foarte multă atenție, de oameni mai migăloși și de scule mai puține, dar e mult mai multă manoperă. La fel se întâmplă și în ziua de astăzi, da? În producția de tâmplărie versus tâmplăria de PVC. Și mi-a plăcut tare mult treaba asta și am zis, e chestie de viitor, e o chestie care va merge în România. Deci asta în perioada liceului ai fost? Nu, în facultate. Am înțeles. Stai cât am zis, 95? 95, da. Nu, cred că era 93-97 am fost în liceu și 97-2002 am fost în facultate, da. Nu, cred că undeva 98-99. Ok. Scuze de... Și asta ți-a făcut un click la tine, ai văzut, wow, ce afacere tare, nu? Am zis, nu că afacere, am zis că e de viitor. Chiar asta mi-am zis și am zis, îmi doresc să fac asta în viitor și îmi doresc să fac o firmă a mea cu treaba asta. Bineînțeles, după ce am terminat facultatea în 2002, fosta mea soție era din Buzău și m-am mutat în Buzău alături de ea și acolo am ajuns la o firmă care avea și parte de tâmplărie, de PVC, aluminiu și așa mai departe, avea și parte de mobilier. Bineînțeles că ei au crezut că eu vreau pe zona de mobilier, din discuția pe care am avut-o, facultatea pe care am terminat-o și așa mai departe. Și am zis, nu vreau acolo. Păi de ce? Păi nu cred că îmi place atât de mult. Pe cât mi-ar plăcea partea asta altă de tâmplărie. Cu geam termopan, tâmplărie, nu pe zona de mobilier. Deci asta era în Buzău. În 2002. Deci după facultate te-ai mutat în Buzău. Da. Între timp te-ai și căsătorit la atunci, nu? Sau... Da, în 2003, cred. Ok.
m-am căsătorit, prima dată. Deci, Buzău, 2003 după facultate. Da, deci ai început angajat la o firmă existentă pe vremea. Nu, prima dată m-am angajat undeva la o fabrică de mobilă în Sovata. Când am terminat facultatea, împreună cu Cosmin, am stat câteva luni de zile acolo, nu știu, 2 luni de zile, 3 luni de zile. Și era o firmă italiană, cumpăraseră o fabrică și trebuiau să o amenajeze. Și munceam acolo ca ultimii salahori. La un moment dat i-am zis, tata, știi ce, te rog frumos vino și cu mașina, hai să luăm bagajele de aici, nu mai stau. Și am plecat. M-am dus la Buzău și acolo mi-am căutat de muncă. Am stat 8 luni de zile la o firmă, pe partea asta de tâmplărie. În prima lună am stat în birou, eram domnul inginer. Aia de prin atelier pe acolo făceau mișto de mine. Eu nu-i băgam în seamă. Pierdeam timpul uneori, mă uitam pe cataloge, vedeam ce puteam să fac. După vreo 2 săptămâni am zis, eu nu pot să stau aici cu mâinile în sân, să nu înțelegeam tot ce se întâmplă. Mă mergeam prin hala de producție, vedeam pe oameni care pleacă și am decis să plec cu ei la montaj. După ce am început să plec cu ei la montaj, am înțeles ce înseamnă. La montaj, la măsurători, în producție. Și din birou am sărit în producție. În producție și în Te simțeai montaj. mai în largul tău cumva. Începeam să văd că se leagă toate lucrurile pe care le vedeam în niște catalogi tehnice și vedeam cum se leagă lucrurile între ele. Și studiam și catalogul, mă duceam și în producție, mergeam și la montaj, mergeam și cu anumiți băieți la măsurători. Să înțeleg un pic cum se întâmplă lucrurile în domeniul ăsta. Și a început să-mi placă din ce în ce mai mult. Mă duceam și în zona de vânzări să discut cu clienți, dar am zis când la început trebuie să înveți. Și la un moment dat văd casa vecinului din spate, stăteam la etajul 7, acolo văd casa vecinului din spate că era în construcție. Și hai să mă duc să discut cu el, poate vrea să-și pună ferestre, că da, trebuia să scot salariul, trebuia să prestez. Deci jobul tău nu era să cauți clienți, de fapt, nu? Dar Era să caut și clienți, să fac și vânzare, dar totodată ca să pot să fac lucrurile astea, trebuia să învăț foarte bine procesul. Trebuia să învăț foarte bine produsul. Și am învățat foarte bine produsul, doar ducându-mă acolo. Teoretic, jobul meu a început să fie pentru partea de măsurători și vânzare. Măsurătorile, teoretic, era cea mai simplă parte. Da? Eram dezvolt ca și acum, nu aveam nicio problemă. Chiar zilele trecute mi-am dat seama când am avut primul speech în public. Când am terminat facultatea, am prezentat cursul festiv. Eu cu Anca Ciurea, fosta mea colegă, și de atunci, adică mi-aduc aminte că ăla a fost primul moment în care am prezentat și am vorbit în public în fața 100 de oameni, 100 și ceva, 200 de oameni, mulți. Îți dai seama, noi eram 70, 80, 100 în an, în mai multe grupe, au venit părinți, profesori și așa mai departe, dar aveam inocența și curajul ăla de... Asta explică și faptul că acum vorbești foarte, foarte bine în fața camerei. Ceea ce eu o trebuie să fac foarte multă treabă ca să ajung măcar să deschid camera și să mă filmez, știi? Ca să nu mă simt un impostor, știi? În fața camerei. Cu tine mi-e foarte ușor să vorbesc. Cel mai greu e când vorbești singur. Singur cu telefonul când te filmezi, aia e crunt. Da. Știu. Știi, nu? Știu. Ala e un lucru extrem de greu de făcut. Eu și trebuie exercițiu. Eu de regulă filmez 2, 3, 5 ori și aleg varianta cea mai bună. Nu ești singurul. Stai liniștit, e bine, ești pe drumul cel bun. Așa facem toți. Da. Sau cel puțin de acolo plecăm. La un moment dat poate că ți iese un film din prima sau din două. Dar n-ai ce să faci. Asta înseamnă exercițiu, asta înseamnă perseverență. Exact. După ce ai învățat la firma la care ai lucrat, cum merg lucrurile, cum a fost clicul ăla care ai ajuns, ai învățat tot, probabil te-ai plafonat și ai simțit că poți să faci lucrurile mai bine decât ți era impus de firmă, probabil, nu? Cum a fost procesul? N-am ajuns acolo. Domnul cu casa din spatele blocului de care îți spuneam, ne-am împrietenit și zice, ce-ar fi să facem o firmă de termopane? E greu? Și zic nu. Și aia a fost șansa de care am profitat, oportunitatea de care am profitat în vremea respectivă, astfel încât
Da. să facem o firmă, să plecăm pe un drum împreună, după 8 luni de zile, să facem o firmă împreună, de tâmplărie, în care el să vină cu partea financiară, eu să vin cu munca. De aici am plecat și în următorii 2 ani și un pic am fost asociați și am muncit fără concediu, fără zi de sâmbătă liber. Duminica nu lucram. În rest, munceam de dimineață până seara. Cât s-a putut. Și atunci am învățat și eu ce înseamnă să ai o afacere. Deci asta 2004? 2000? Când? 2003 am făcut firma. Până în 2005 am fost asociat cu... Deci atunci s-a suprapus cumva prietenul tău cu care ai început, a văzut potențial în afacerea asta, vedea potențial în tine că aveai cunoștințe ce el nu le avea, el poate avea bani. El avea bani pentru tâmplărie, pentru casă și a zis, uite, eu nu fac casă, tâmplărie, acum că nu mă grăbesc, hai să băgăm banii ăștia să facem o afacere. Super tare. Da, m-am dus acasă, bineînțeles, împreună cu fosta mea soție, cu socrii, părinții ei și am pus întrebarea. Uite ce mi-a propus Sandu. Nu se poate. Din start de regulă... Am avut 2 păreri care a zis, nu cred că e bine. Și a 3-a părere a fost, faci cum vrei tu. Și bineînțeles că am ales cum am vrut eu. Și... Varianta corectă. Da, varianta corectă. Varianta corectă pentru că suntem, așa am fost setați. Dacă e să luăm și din punct de vedere al istoriei și al modului în care am trecut prin comunism și cum au fost învățați părinții noștri să fie ținuți de sistem așa mai sub papuc, mai într-un mod foarte controlat, da? Eu am zis nu. Eu am fost așa tipul ăla mai rebel. Și ai decis să te bagi în afacere cu prietenul tău? Mult spus prietenul meu la vremea respectivă. Deci cunoștința, vecinul Era tău. vecinul. Da, ne împrietenisem, dar eram așa într-un început de relație, el mai mare decât mine. Dar probabil că a văzut în mine potențialul pe care eu nu-l conștientizam la vremea respectivă și am pornit pe drumul ăsta. Amândoi. Nu ne-a fost ușor. El mai avea o afacere. El știa cu ce se mănâncă toate lucrurile astea și asta a făcut ca să fie lucrurile mai ușoare. Cel puțin partea juridică. Da, cel puțin partea legislativă, partea juridică, partea de tot ce înseamnă birocrație și așa mai departe, el o cunoștea. Eu aveam partea asta la altă și am început să angajăm oameni, am început să facem ferestre prin cunoștințele și relațiile lui. Eu nu aveam nicio legătură cu Buzău, eu abia mă mutasem acolo. Cum ați reușit pe partea asta de utilaje, hală, avea el lucrurile astea sau trebuie să închiriați, să începeți? Am închiriat. Am luat-o de jos, am închiriat, am cumpărat niște utilaje, am început să producem, să facem primele ferestre și am început să vindem la diversi cunoscuți de ai lui. După care am început să facem un showroom, am căutat să facem ceva publicitate, reclamă și așa mai departe. Iar după primii 2 ani de zile am devenisem 3 asociați, nu mai eram doar eu și pentru că am mai considerat noi că avem nevoie de niște bani ca să putem să dezvoltăm și mai bine. Iar după 2 ani de zile mi-au zis, uite, credem că e momentul să ne despărțim din diverse motive. Nu mi-a picat bine deloc atunci. Pentru că pe 2 ani de zile n-am fost într-un concediu, n-am avut libere, n-am avut program, am muncit de dimineață până seara. Și... Nu ai numărat orele care le-ai muncit? Nu, n-a existat așa ceva. Nu, eram trup și suflet acolo. Pentru mine aia era visul meu. Era visul meu din facultate, de cum îți spuneam. Atunci am fost foarte implicat. Am învățat foarte multe lucruri, am creat foarte multe relații. Am fost foarte, foarte bucuros că am putut să fac lucrurile astea. Mi-a fost greu atunci, dar am zis ok, într-un final. Am rămas în niște relații foarte bune. Mi s-a oferit o sumă de bani pe care am acceptat-o. Iar cu suma respectivă de bani am zis ce fac. Am stat o lună de zile și n-am făcut nimic. Atunci a fost momentul de concediu după 2 ani de muncă. N-am făcut nimic în sensul în care era vară, m-am plimbat, am fost în concediu, m-am relaxat. Și vedeam că telefoanele sună, vedeam că eram căutat de diversi posibili clienți și am zis ce fac? Mă duc să mă angajez undeva cu niște bani în buzunar sau am niște bani și consider că nu i-am avut și hai să mergem mai departe. Și așa am făcut. M-am dus, mi-am căutat spațiu, mi-am cumpărat utilaje, hai să facem firmă. Și atunci am înființat DACO.
Super. Daco, de la ce vine numele Daco? Daco sunt 4 litere care vin de la numele fostei mele soții, D.A., de la Daniela, și K.O. de fapt este O.C., invers de la Octavian. Ok. Asta e combinația. Dar numele este foarte fain, adică îți rămâne în minte, Daco e un nume care îți rămâne ușor în minte. M-am jucat cu astea 4 litere, de fapt cu mai multe. Astea mi-au plăcut foarte tare cum sună. Și am făcut societatea, am depus actele, am făcut toate lucrurile, toate demersurile, ca într-adevăr să-mi placă. Mi-a plăcut foarte mult și mi-am dat seama că e un nume ușor de deținut, cu rezonanță. Am ținut cont de câțiva factori, intuitiv. Nu cu cunoștințele pe care le-am astăzi. Astăzi, dacă aș alege, aș lua în calcul mult mai mult. Ai studia un pic altfel. Aș studia un pic altfel. Da. Multe lucruri le-am făcut din intuiție. Foarte multe lucruri. Permite să spun, toate marile lucruri care le-au făcut oamenii mari ai lumii, le-au făcut din intuiția divină, nu au studiat marketing sau business, cum facem noi acum. Da, știi? corect. Adică dacă vorbim la mari inventatori ai lumii, au fost conectați acolo în cloud-ul ăsta de unde ne luăm toți informația și cu intuiția aia au făcut lucrurile. Deci, așa și tot atunci cu logo. Așa și, deci, practic, ai plecat la drum singur și ești în prezent în firmă, deci tot singur. Ok. Da. Super. Dar ai reușit să... Greu și foarte greu. Ai reușit să aduni o echipă faină lângă tine, cu care lucrezi. Din ce vedeam eu, ai oameni și de pe vremea aia, la început, nu? Încă angajați în firmă. Nu mai am acum... Am avut până acum 2 ani de zile un băiat angajat care a plecat acum 2 ani de zile de la mine, dar a fost de la început. Știam eu ceva, am văzut Am mai avut acum un recent în februarie, a plecat Marian, care era de 16 ani și ceva. Firma e de 18 ani și ceva și Marian avea 16 ani și 7 luni, ceva de genul ăsta, la momentul la care a plecat. Adică foarte vechi. Da, am o echipă faină și am oameni care sunt mulți de peste 10 ani. Am oameni care aveau 11 ani la mine și au ieșit la pensie, ca să înțelegi. Am fost clientul meu, Nea Vasile, am fost clientul nostru, m-am dus la el să-i montăm ferestre și soția lui zice, n-aveți un loc de muncă pentru soțul meu? Și zic, doamnă, momentan nu, că nu aveam nevoie. Că are un serviciu unde lucrează și destul de solicitant fizic, lucra undeva la niște tuburi de oxigen. Și era o muncă fizică incredibil de mare. După care, la un moment dat, a fost momentul în care nu mai mi-aduc aminte cum a ajuns din nou la noi să discutăm ce a venit. Un om care a ieșit la pensie. Primul, de fapt, care a ieșit la pensie. Frumos. Da. Care a fost momentul în care ți-a fost cel mai greu cu firma nouă înființată? Că bănuiesc că atunci, la început, de fapt, bănuiesc din experiență, știu că la început e entuziasmul foarte mare și entuziasmul ăla îți dă o energie că dărâm tot. Adică... Da. 2010 am avut un moment foarte greu cu firma. 2010 am avut o lucrare cu o firmă din București. Deci după criză, cumva, sau în plină criză, de fapt. Da. Cumva. Era în plină criză. N-am simțit criza. 2008-2009 n-a existat criză. Eu băgam bani în publicitate, eu făceam reclamă peste tot, mergeam în plin și creșteam fără niciun fel de problemă. Chiar nu exista treaba asta. Lucrând foarte mult cu persoanele fizice, totdeauna în criză se opresc anumite proiecte mari, cum suntem și acum. Da? Suntem într-o perioadă de criză în care multe proiecte mari s-au oprit. Da? Cele mai multe proiecte sau cel mai benefic în perioada de criză să te adresezi, cum suntem noi în partea asta de servicii și livrare de produse de genul ăsta, să te adresezi către persoanele fizice. Noi n-am simțit atunci. Riscul e mai mic, cumva. Persoanele fizice nu renunță la anumite investiții. Da. Tu, în momentul de față, dacă te apuci să construiești o casă și știi că ai bani pentru casa respectivă, dacă la anul vine o criză, tu nu te oprești. Știind că ai bani, tu continui. Poți să amâni un pic, dar nu te oprești. Poți să amâni, dar nu te oprești. Amâni doar în cazuri excepționale, cum a fost pandemia, la nici atunci nu s-au amânat lucrurile. Da? Foarte tare. Au stagnat puțin, într-adevăr. Dar noi în construcție am lucrat în pandemie foarte mult. Adică am lucrat
bine. Într-adevăr, către persoanele fizice mult mai puțin, dar au fost șantierile mari care au continuat și nu s-au oprit. În schimb, în 2008, 2009, 2010 am lucrat în plin. Am prins un proiect atunci cu o firmă din București să placăm o fațadă cu alucobon și tâmplării de aluminiu și ăla a fost momentul în care a fost extrem de greu. Pentru că firma aia la un moment dat zice hai să lucrăm, nu mai respectau termenele de plată și eu pe bună credință am lucrat până într-un punct în care am zis stop. În momentul în care am zis stop, ei mai aveau, nu știu, 3% din lucrare și eu n-am mai vrut să o fac. Am zis, nu pot să mă duc până la final și să mă trezesc cu banii neîncasat, simțeam că ceva nu e în regulă acolo. N-au vrut să-mi plătească. Firma foarte sănătoasă, financiar, pur și simplu n-au vrut. N-au avut ceva clinciuri. Constructorul cu beneficiarul. Eu discutam și cu unul și cu altul, dar aveam contract cu constructorul și am ajuns în judecată. 2 ani de zile a fost cruntă. Ne-am judecat până am câștigat și mi-am recuperat toți banii. Mi-a fost foarte greu, foarte dificil, pentru că a trebuit să stau de vorbă și să explic ceea ce mi se întâmplă tuturor furnizorilor, iar datorită relațiilor vechi și sănătoase de până în momentul ăla cu toți furnizorii, m-au înțeles și m-au ajutat să depășesc acel moment. Efectiv, m-au ajutat cu termene de plată mai bune, cu tot felul de situații de genul ăsta, pentru că altfel aș fi fost în faliment. Ăla a fost un moment greu pentru mine. Și singur, și te lupți cu toată lumea, du-te cu avocați și așa mai departe. Inclusiv cu muncitorii, reușeai să plătești salarii în perioada respectivă. N-am întârziat nicio zi cu salariile la oameni. Niciodată. Slavă Domnului și asta e foarte important. Da. A fost unul din criteriile principale. Știam ce se întâmplă la firma unde lucrasem, la alte firme. Adică întrebai oamenii când vin la interviu, da, care sunt problemele lor și ce-i doare. Și atunci unul din lucrurile importante am aflat că este ca să-ți respecti data de salariu. Da, ziua de salariu trebuie respectată. Nu poți să te duci. Omul ăla vine la muncă pentru bani. Exact. Cum muncim toți. Cu familie de întreținut și cu probleme de rezolvat. Cu credite, cu lucruri de plătit. Nu poți să-i spui eluia că nu ai bani. Și am zis, ăsta va fi unul din criteriile principale, da, prin care eu să atrag oameni. Da? Adică respect întotdeauna ziua de salariu. Și acum, dacă avem zi de salariu vineri, sâmbătă, duminică, uneori chiar și lunea, banii se plătesc de vineri. Da? Super. Pentru că oamenii au nevoie de predictibilitate, de siguranță, au nevoie de bani să-și facă aprovizionarea pentru următoarea săptămână, să-și plătească creditele, să dea copilului care pleacă la facultate, la școală, etc. Și atunci este extrem de important lucrul ăsta și asta am respectat-o. În schimb, pe furnizori atunci i-am rugat să mă ajute și m-au ajutat furnizorii. Super. Asta datorită faptului că ai fost om serios și se puteau baza pe tine. Probabil că da. Ai transmis asta și am simțit și eu la un moment dat când am venit în țară cu construcția noastră aici acest lucru, știi? Și te înțeleg perfect. Cum crezi tu, cu forța de muncă, ai reușit să faci o firmă cum ai acum? Deci sediul este în Buzău, nu? Da. Chiar dacă tu locuiești în București. Da, a rămas. Ai fi reușit într-un oraș mai mititel să... Din ce cunoști acum, spre exemplu, din Bicaz, să aduni forță de muncă să faci o asemenea firmă și în Bicaz? Da. Da? Da, cu siguranță. Aduni oriunde. E mai greu în orașele mari, unde concurența e mai mare și mai ales în perioada asta în care se fură angajații de colo-colo. Da. Pentru că devin și oamenii foarte șmecheri. Știi? Și unii dintre ei. Dar să știi că oamenii se triază. Și eu am avut norocul să am alături de mine oameni buni, să-mi trimită Dumnezeu pe aia care să fie ok și să se așează lucrurile. Și se cer. Oamenii care nu sunt în standardul nostru pleacă singuri sau îi dăm afară. Adică îi vezi. Chiar dacă nu sunt niște valori scrise cumva cum se practică pe marile corporații, se creează cumva o cultură. Ne facem și ne descriem la un moment dat. O cultură, știi? Da, o cultură. Și atunci dacă majoritatea au niște obiceiuri și ceilalți noi care vin nu se încadrează în acele bune practici, deci se simt ei pe exterior cumva și pleacă. Da. E normal să fie asta. Clienți acum ai ieșit din străinătate, ai ieșit și în afară cu produsele DACO sau... Da? Și în ce condiții? Adică, practic, produsele din România se pot comercializa în Europa fără probleme. Adică
nu este niciun fel de restricție fiind în Uniunea Europeană, nu? Am trimis ferestre până în Chile. Prin intermediar, nu la clientul direct. Și lucrăm de cele mai multe ori cu firme care fac montaje, da? Cu arhitecți care vin. Zona de arhitecți vin în special din Franța, Franța, Belgia. Deci designeri care cer anumite produse la comandă, nu? Sau la modul ăsta, nu? Da. Sunt arhitecți, sunt oameni care lucrează cu clientul final, care îi amenajează toată locuința, reamenajează, construiește de la zero, depinde de dacă e construcție nouă sau construcție veche. Și atunci vin cu propuneri către clientul respectiv și îi caută întotdeauna să aibă niște oferte pe partea asta pe partea de toate produsele. Că e mobilier, că e tâmplărie, că sunt, nu știu, parchet, trepte și așa mai departe. Și atunci se îndreaptă și către noi, o parte dintre ei către România. Și pentru că știu că au produse calitativ la fel de bune, doar că la prețuri mai bune decât le-ar putea lua din Franța. Și la termene de livrare mai bune. De ce întreb lucrurile astea? Pentru că aud tot felul de povești, aici fiind gazda la Casa Bicăjanului, că dacă produci ceva în România, unde să distribui marfa ta, ce canal de livrare să ai, unde e piața de desfacere. Ori acum oamenii trebuie să înțeleagă că poți să vinzi un produs dacă îl faci la standard european cel puțin, poți să-l vinzi pe o piață, dacă ești dispus să te deschizi pieței din străinătate, poți să ajungi să vinzi produse oriunde. Și în Chile nu e tocmai aproape. Eu îți spun cel mai îndepărtat punct unde am trimis noi ferestre. Repet, printr-un intermediar nu cunoaștem clientul, dar ne s-a spus că pentru asta pentru că a fost abalat într-un anumit fel, ca să fie pus într-un container și așa mai departe. În rest am vândut din Anglia, Franța, Germania, Italia vindem cel mai mult. Da, vorbești foarte relaxat de lucrul ăsta, dar știu că în spate e o muncă asiduă și nu e ușor să deschizi firma, e cel mai ușor lucru. Să crești e mai greu și să te menții acolo. Ce abilități crezi că te-a ajutat să faci lucrul ăsta? Adică te văd foarte, foarte calm și relaxat, de asta zic. Ce abilități crezi că te-a ajutat pe tine să poți să crești, să aduci oameni lângă tine, să recrutezi oameni potriviți și clienți, lucrați cu agenți de vânzări, te ocupi personal de căutarea clienților, cum te descurci acum, cum funcționați? Evident că, fiind implicat în business 100%, mă ocup și de clienți. Nu a existat niciodată un moment în care să nu mă ocup. Acum, într-adevăr, depinde de locație, depinde de timing. De exemplu, dacă acum mă sună cineva și îmi spune chiar mi s-a întâmplat și astăzi, sau ieri. Mi s-a întâmplat să mă sune cineva din București și să-mi spună, uite, domnule, am de rezolvat o problemă. Chiar un prieten, 2 m-au sunat ieri. Și zic, ok, bun, am astăzi în București pe cineva. Super! Ca să nu fiu nevoit și încep să deleg unele din lucruri, pentru că nu pot să mă țin de toate lucrurile astea. În special mă duc la clienții care nu sunt foarte grăbiți și cu care pot să fac o programare, da? În sensul în care, domnule, mă sună că vrea azi. N-am cum să vină sau mâine. Pentru mâine, dacă e cineva din Buzău, îl trimit pe Daniel de la noi de la showroom, colegul meu care se ocupă de zona de showroom și de măsurătorile din Buzău, și atunci eu nu pot să ajung acolo. Dar dacă îmi fac un plan cu un client vechi, cu care mă cunosc și îmi spune, uite, aș vrea să vii să ne vedem, nu știu unde, nu refuz o astfel de întâlnire, pentru că întotdeauna sunt lucruri de învățat și nu m-am dat în lături de la asta. Dar, într-adevăr, timpul meu e mult mai limitat ca să manageriezi o afacere, să manageriezi și o familie, să fii implicat în familie, să 2 copii mici, unul de 2 ani și unul de 7 ani. Lucrurile nu mai sunt la fel de simple și relaxate și să faci toate lucrurile astea, îți trebuie un pic de control bun asupra ta și asupra timpului tău. Știi? Și cu tine. Discutăm de 3 săptămâni și am zis, vedem cum facem să venim să rezolvăm treaba. Am venit de ieri la Piatra Neamț, am rezolvat la Bacău, am rezolvat la Piatra Neamț, astăzi am ajuns aici să rezolv 3 puncte la Lacul Roșu și în jurul de Lacul Roșu, de locația ta. Da? Adică mi organizez în așa fel timpul programat ca să rezolv cât mai multe lucruri. Evident, sunt momente în care simt că trag foarte mult de mine și fac lucrul ăsta, pentru că
marți dimineața la 5 am plecat la Barcelona, miercuri noapte la ora 1 noapte am ajuns acasă de la Barcelona, joi dimineața la ora 7 am plecat de acasă la un prieten să filmez ceva, după care am plecat la Bacău, Piatra Neamț și așa mai departe. Adică sunt momente în care trag mult de mine, dar sunt momente în care realizez și atunci încerc să mă echilibrez. De exemplu, sâmbătă nu mai lucrez. Foarte rar mi se întâmplă sau îmi fac de lucruri mărunte doar atunci când lucrează soția mea. Dacă ea lucrează, poate mai îmi găsesc și eu anumite lucruri de rezolvat, de încheiat, dar e o zi mai liniștită. Și să fii antreprenor, tot timpul găsești lucruri de făcut. Da. Îmi spunea la un moment dat una dintre colegile mele, dacă ai puțin timp, aș vrea să discutăm despre. Zic, timp nu avem niciodată. Ne facem, dacă e nevoie. Da, dacă mă lași să stau 3 zile cu laptopul în față, să îmi notez ideile, să lucrez, să găsesc lucruri, să construiesc ceva și să-mi găsesc de lucru pentru business-ul meu, îmi găsesc 3 zile fără întrerupere, pot să fac asta. Așa că noi trebuie să ne planificăm, îmi spui când ai nevoie de mine, venim, discutăm punctual despre ce trebuie, ne planificăm întâlnire și așa mai departe. Super. Am văzut că pe lângă tâmplărie, PVC, aluminiu, vă ocupați și de soluții de umbrire care prind amploare și la noi, că nu știu, la noi nu era prea dezvoltată partea asta. În Germania erau firme specializate care făceau doar soluții de umbrire, tot felul de jaluzele și așa mai departe. Da. Cum vezi tu viitorul în România și dezvoltarea industriilor din România? Că este mitul ăla că la noi totul în țară e distrus. Cum vezi tu acum? Nu, la noi totul în țară se reconstruiește. Antreprenorii reconstruiesc România. Mulți oameni nu le vine să creadă. Nu, România a crescut enorm și crește în fiecare an. Sunt oameni extrem de buni pe care lumea nu îi știe. Sunt oameni cu business-uri foarte mari și cu viziune, oameni care construiesc în fiecare zi și aduc valoare țării astea, fără ca noi să știm. România crește datorită lor, nu datorită politicii. Corect. Politica e așa, o joacă de copil mic și e praf aruncat în ochi. Nu, ce e acolo la televizor? Eu nu mă uit la televizor de ani de zile. Când se întâmplă câte ceva, m-am uitat atunci când a început războiul din Ucraina. Afli de la prieteni. Că ai auzit ce s-a întâmplat? Aflu de la prieteni, mai văd rar câte o știre pe Facebook, că Facebook-ul nu prea dă știri pentru că eu nu mă uit la ele. Mai aud de la radio, sunt în mașină în momente în care ascult radio, pur și simplu foarte mult vorbesc la telefon. Îmi fac o listă cu pe cine am de sunat și de rezolvat probleme și atunci îmi fac o listă de vorbit la telefon. Asta e primul lucru pe care îl fac când sunt în mașină. Al doilea lucru pe care îl fac, să ascult podcasturi, da? Să ascult oameni faini și oameni de business, să ascult oameni care vorbesc de sănătate, oameni care vorbesc de nutriție, oameni care vorbesc de mindset. Eu cunosc cumva partea asta de străinătate, de diaspora, oameni care sunt în străinătate și sunt foarte mulți oameni buni care au capabilitatea să pornească lucruri de la zero, cum ai început și tu și mulți alții, dar nu o fac din cauza fricii. Care ar fi mindset-ul, atitudinea cu care ar trebui să înceapă să plece la drum un om care vrea să înceapă ceva de la zero în România? Cum crezi tu că ar trebui să pună problema în condițiile astea? Hai să încep cu o poveste. O poveste scurtă. Cel mai bun prieten al meu și singurul, după 20 de ani de Italia, l-am convins să întoarcă acasă. Câștigă mai puțin decât din Italia, dar o duce mai bine. Exact. Asta spun și eu oamenilor cu care vorbesc, că ticna pe care o ai acasă și contextul care e aici cu părinți, cu prieteni, nu-l simți. Toate cheltuielile de acolo sunt foarte mari. Ca să poți să duci o viață civilizată. Nu vorbim de acei oameni care se duc și stau 3-4 într-un apartament și doar strâng bani. Nu, ca să te duci acolo cu familie, cu 2 copii, cum era el, cu un apartament închiriat doar pentru el și să duci o viață normală, toate costurile sunt mari. Câștigi mult mai mult, evident, acolo decât aici. Mult mai mult. Câștigam mult mai mult decât aici. Doar că toate celelalte costuri fiind mai mari, da, te face ca la final de lună să rămâi cu mai puțin. Și partea asta emoțională nu ți-o dă nimeni acolo. Ți-e praf. El primea pachete, mâncare de acasă, de aici. Da. Adică de la socrii. Toată lumea primește. Sunt mașinile care transportă tone de mâncare și de vin și de
sarmale și de ciorbă și porci întregi, vite și așa mai departe, da? Nu ți aduce nimeni acolo sentimentul ăla că ești acasă, nu ți aduce nimeni partea de emoție pe care nu o găsești decât aici. Eu acum sunt bucuros că sunt aici cu tine, da? Că sunt în țara mea, că m-am bucurat astăzi de toată priveliștea de aici din Lacul Roșu și pe unde am fost pe la Trei Fântâni. Este absolut minunat și frumos. Mă bucuram că n-am semnat la telefon, ca să înțelegi. Da? Eram acolo cu Nea Ion și mă bucuram că n-am semnat la telefon. Lucrurile astea, când ai plecat din România, nu te mai poți bucura de ele, pentru că tu nu aparții locului respectiv. Te poți duce să te bucuri când te duci în concediu, în vizită. Dar ce se întâmplă de cele mai multe ori când ne întoarcem după concediu? Ce bine că am ajuns acasă. Sentimentul de apartenență, de casă. Da. Da. Așa că eu le recomand tuturor oamenilor care au o străfulgerare a gândului de a se întoarce acasă. Să-și ia inima în dinți și să accepte că le va fi grea o perioadă, dar nu se gândească doar la partea aia de greutate de la început. Pentru că partea aia de greutate de la început vine și compensează foarte mult cu faptul că ești acasă, că ești aproape de prieteni, că în fiecare weekend poți să vezi pe fratele, sora, bunica, mama, vărul, verișoara. Poți să te duci în satul tău, în orașul tău, în zona ta, să fii cu prietenii tăi. Ceea ce când ești plecat de aici, nu poți să faci lucrurile astea. E greu, pentru că acolo ai trăit în niște condiții și într-un anumit sistem, aici trăiești într-un alt sistem, care într-adevăr nu e la același nivel. Dar nu e mai nici diferența atât de mare cum era cu 10-20 de ani. S-au schimbat foarte multe lucruri. România a evoluat. Că nu vor să ne se prezinte lucrurile astea și că noi suntem ăia care zicem, domnule, e rău în țară. Hai să fim serioși. Salariile au crescut foarte mult. Da. Mai bine ca în timpurile astea nu este sau nu a fost probabil niciodată. Și ne mințim. Oamenii care aleg să rămână încă în străinătate se mint pe ei. Adică nu există un moment care să vină și să vă spună vouă cineva, să vă bată pe umăr și să vă șoptească e momentul să plecați acasă. Nu există. Momentul ăla ți-l creezi tu. Exact. Îl decizi tu. Bani suficienți niciodată nu ai pentru nimic. Adică mulți spun că când o să am o sumă de bani, o să mă întorc. Am mai auzit pe oameni care zic, domnule, o să fac copii când o să am bani, când o să am cu ce să-l cresc. Pă bune, dar ce acum mor de foame? Exact. N-ai unde să dormi? Copiii cresc oricum, adică... Copilul crește alături de tine. Că trebuie să-i cumperi niște Pampers? Că trebuie să-i cumperi niște lapte praf în cazul în care soția nu poate să-l alăteze? Asta e problema? Da. Dacă vrei fițe și alte lucruri, asta e cu totul altceva. Dar copilul crește. Sunt o grămadă de prieteni în jurul tău care sunt dispuși să-ți dea niște hăinuțe de ale copiilor lor pe care le-au purtat ghișce. 1 lună de zile. 2 luni de zile. Da. Pentru că majoritatea dintre noi cumpărăm foarte multe, ei cresc foarte repede, sunt utilizate puțin și găsim hăinuțe și perfect, și sunt foarte bune. Da. Sunt aproape noi. De acord, da. Deci aici ține toate poveștile astea ce și le spun oamenii, ține cumva tot de frică, știi? Ține de frică și își găsesc ei niște scuze exact. de care se agață ca să nu facă pasul. Sau cel puțin să spună de ce nu fac pasul, știi? Că dacă stai de vorbă cu ei și am avut... Sentimentul de nesiguranță, Marius. Sentimentul că vin aici și nu au nimic sigur. Da? Dar trebuie să te gândești așa, din punctul meu de vedere. Da? Dacă știu să fac ceva bine aici, adică trebuie analizate rațional. Adică ce au ei? Resurse, ori bani, ori abilități. Că contează mai mult abilitățile decât o sumă de bani, știi? Corect. Sau hai să zicem așa, domnule, am bani să trăiesc în România, cât m-ar costa pe mine să trăiesc acasă, alături de cele lângă care mă duc, da? Cât m-ar costa pe mine să trăiesc, 2 luni de zile. Timp în care să îmi caut de muncă, 2-3 luni de zile. Dar nu există. În România, dacă veniți, și eu sunt convins că afară sunt plecați printre cei mai buni oameni din țara asta. Deci eu vă garantez tuturor celor care veniți de afară, că dacă veniți să vă căutați joburi în România, în decurs de 2 săptămâni, maxim vă găsiți joburi bune. Asta în cazul în care nu-ți cauți de muncă. Da. Că dacă îți cauți de muncă, în ziua... Exact. Îți găsești de acolo. Da. Despre asta vorbim. Da. România duce lipsă de oameni foarte serioși și foarte buni. Uite, mă uit la ce ai făcut aici. Hai ca să-ți dau un exemplu tău. Poate n-ai văzut. Am fost atent la câteva detalii pe care le-ai făcut. Da? Se vede foarte mult că ai fost afară. Detaliile cu care s-a lucrat la această locație nu sunt de nivelul României.
Sunt de nivelul unor oameni care se vede foarte clar că au fost la afară și au avut cerințe, exigențe și așa mai departe. Păi dacă vin, eu n-am zis toți, 10%, 20%, în următorii 5 ani România bubuie. Noi oricum mergem pe un tren ascendent. Da. Eu obișnuiesc să spun că nu încerc să conving pe nimeni să facă nimic. Doar vreau să prezint povești inspiraționale și să vadă lumea aia care oricum se luptă cu gândul că ar veni sau vrea să vină. Cei care spun cu tărie că nu vor să vină, bravo lor. Podcastul ăsta nu e pentru ei. Da. E pentru oamenii care se luptă cu gândul ăla și amână de la o zi la alta, crezând că ceva, exact cum spuneai mai devreme, ceva o să se întâmple, te ia cineva de mânuță și spune gata, acum e momentul. Ori momentul e atunci când îl decizi și te adaptezi situației. Apropo de ce spuneai mai devreme, că vin în țară și o perioadă o să le fie greu, greu în funcție de ce aleg să facă în România. În funcție de cu ce vin. Că dacă nu știu să facă nimic și nu au nici măcar bani, atunci să nu-și piardă locul de muncă, să stea acolo. Că bine le șade, știi? Ori dacă au cunosc o meserie, au și niște bănuți și știe primii pași pentru a începe ceva, clar că nu mai au de ce să rămână dacă asta le dorința lor. Și asta le perspectiva lor și ceva îi ține pe loc, știi? Adică ar trebui, după părerea mea, să ajungă în gară înainte să plece trenul, decât să ajungă după ce a plecat trenul, știi? Ai o vorbă, întotdeauna vine un alt tren. Nu fugi după tren și autobuz, că întotdeauna vine. Da, dar ajungi târziu și prea târziu, dar știi? timingul e important. Corect. În business, timingul e important. Timingul. Mă gândeam acum să nu-ți uiți ideea. La momentul începerii tale în piața cu tâmplărie de PVC și aluminiu, mă gândeam la mine când am început firma de amenajări interioare în Germania. Într-un oraș micuț erau cel puțin 5 concurenți care aveau deja istorie acolo. Unii aveau a treia generație care puneau faianță și rigips. Și e o piață deja cu toate nevoile aproape satisfăcute și greu să începi o chestie inovativă, că te duci acolo să înveți, de acolo se dă ora exactă. Ori în România, cu cunoștințele care cei mai mulți dintre colaționatorii noștri le dobândesc, pot să înceapă aici lucruri interesante, unele care poate chiar nu se fac deloc la noi în țară. Cu toate că e greu acum să... Chiar dacă se fac, e atâta nevoie de oameni specializați și specialiști buni pe toate domeniile. Pe absolut toate domeniile. Mai ales dacă te uiți în zona de construcții. Păi nu găsești oameni serioși, firme serioase, foarte greu. Și cei care sunt serioși și buni au de lucru și îți dau niște termene de te doare capul. În zona de servicii conexe construcțiilor, cum sunt și eu, oameni serioși care să lucreze și să aducă lucruri de foarte bună calitate. De aici ți-am spus de ce am văzut. Am fost până la baie la tine și am văzut cum sunt detaliile puse. E clar că alea nu sunt detalii făcute de un român sau sunt supravegheate de către cineva, da? Care a văzut cum se întâmplă lucrurile și în afara țării. Da. Aici și piața din România cumva are o vină, să spunem. Sau poate nu neapărat o vină, e un cuvânt incorect, dar mă gândesc că meseriașii să ridică și ei la un nivel de calitate dacă li se cere, dacă te impui. Acum e evident că te duci la o bătrânică care nu a avut faianță în viața ei și pui faianță și invers și te pupă că ai pus faianță în casă. Corect. Ar trebui și pe partea asta de calitate să ne educăm și primul cred că ar trebui să se educe statul român la preluarea lucrărilor care se fac aiurea, să ceară calitate. Deci la asta mă refer. Adică, clar, ce ai făcut aici, ai făcut de noi și lucrând cumva vezi niște lucruri care inevitabil le faci și la tine, dar cred că piața ar trebui să ceară mai multă calitate, știi? Se cere din ce în ce mai multă calitate și se și oferă servicii din ce în ce mai bune. Doar că cu toate astea, cererea e mult mai mare decât oferta, decât disponibilitatea în piață, decât poate să ducă. Și încă va mai fi de acum încolo mult timp. Deja sunt multe sute mii de oameni angajați, oameni care vin din Asia.
Da? Gândește-te că oamenii ăia vin aici pentru că e cerere foarte mare și în continuare se angajează în construcții oameni veniți din zona respectivă, tocmai din acest motiv. Iar toți oamenii care vin, care sunt plecați acum afară și își doresc să-și deschidă un business aici, au șanse să meargă brici. Pentru că acolo ei au învățat nu doar o meserie, ei au învățat să se descurce. Ei au învățat să se descurce undeva unde nu au avut pe nimeni. În cele mai multe cazuri au ajuns cunoscând pe cineva, dar nu au avut un suport total. Pentru că acolo tu știi foarte bine cât e de grea viața și o auzim toți. Da? Se delimitează, te ajută până într-un punct. Pentru că nu poate să-și rupă el din timpul lui, din banii lui, pentru că acolo el are de plătit rate, el are de plătit chirie, el are de plătit mâncare, el are un job la care nu poate să renunțe, pentru că a renunțat, îl dă afară, nu stă la discuții. Lucrurile sunt mult mai drastice și mult mai clare. Ei, toată educația asta pe care a primit-o el, îl avantajează foarte mult când vine aici. Îl face să devină un om foarte serios. Serios și profesionist în ce face. Corect. Da. Corect. Asta, într-adevăr, piața din România are nevoie de astfel de oameni și cum se întâmplă de cele mai multe ori, fricile nu sunt justificate. Frica știi ce e? Știi ce e frica? Probabil un răspuns al organismului pentru supraviețuire. Să nu mergi acolo că te omoară ea. Nu faci aia că... Frica, dacă e să are două... Eu întotdeauna vreau să văd doar o parte a ce înseamnă frica. Nu mă mai uit la partea aia fricii care ne-a ajutat pe noi să evoluăm. Partea aia fricii care ne-a ajutat pe noi să evoluăm a fost momentul ăla în care auzeam ursul și fugeam de el când era frică, că altfel ne omora. Dacă nu era frica aia de atunci, noi nu evoluam ca specie. Noi nu mai rezistam, că ne mânca ursul și rămâneau doar animalele planeta asta, probabil. Exact. Da, aia ne-a ajutat. Dar acum, când vine vorba de frica asta de a te întoarce în țară, nu-i decât un blocaj și o presupunere a unor lucruri care nu s-au întâmplat și 99,99% din cazuri nici nu se vor întâmpla. Alea pe care ți le imaginezi tu. Exact. Pentru că sunt doar în mintea ta. Și noi, dacă e să fim sinceri cu noi, doar cu noi, și să punem pe hârtie toate lucrurile alea, să le scoatem din minte toată lista aia de frici, de ce nu, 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 și să le citim rațional, nu în ziua aia, că într-un moment în care am entuziasmul să plec și mă uit pe ele, îți garantez că tai 90% din ele. Și dacă pui după aia lucrurile pentru care plec în partea aia altă și ce aș putea să fac, dar să iei lucruri concrete, să vezi ce știu să fac, unde aș putea să mă duc, care sunt avantajele pe care le am, da? Acolo, o să vezi că nu mai e balanța atât de mare. Nu mă duc în România că e corupție. Și dincolo e corupție. Doar la alt nivel. Doar că e la alt nivel. Exact. Nu mă duc în România când am, nu știu, servicii medicale. Ba ai în România servicii medicale de care nu beneficiezi acolo. Mai bune chiar decât acolo unele dintre ele. Poate că nu le ai pe alea de la stat unele dintre ele, dar le ai pe alea de la privat. De acord. Da? Pe când acolo, da, îți faci programare și te trezești că peste 2-3 luni de zile. În România mai ai o relație, mai dai un telefon, mai nu știu de ce, pentru că sunt ai tăi. Așa fac și el la ei acolo. Tu nu te poți duce în țara lor să zici că ai relații și pile. Sunt unii care ajung să vorbească foarte bine limba respectivă, se integrează foarte bine, dar ăia sunt extrem de puțini. Și ăia sunt cei pe care nu interesează podcastul ăsta. Sunt cei care se rup totalmente de țară, de nație și așa mai departe, dar sunt puțini. De acord. Oamenii cu adevărat naționaliști, oamenii cu adevărat care au familii, care au rădăcini, oamenii care s-au dus să-și construiască case. Știi câte case sunt construite de către cei din diaspora și care stau și se degradează? În fiecare drum care îl fac la Iași... Se degradează. În fiecare secundă se degradează. Da. Deci la fiecare drum care îl fac la Iași, văd, nu exagerez, sute de case care sunt în situația asta. Practic se investesc banii în țară și familiile sfârșesc ori în chirii prin străinătate, ori cumpărându-și încă o casă și toți banii sacrifică. Asta e un caz fericit, da. Dar de cele mai multe ori ajung divorțuri, copii drame singuri, peste drame, da. Drame. Eu am trecut printr-un divorț. În podcastul pe care l-am filmat cu soția mea la Chișinău, am spus eu 3-4 ani de zile am fost în depresie și nu știu nimeni. Nu vreau să știi. Nu recomand nimănui. Gândiți-vă de 100.000 de ori înainte să faceți pași de genul ăsta și gândiți-vă să stați uniți aproape unii de alții.
Pentru că lucrurile astea destabilizează, mai ales când sunt cazuri de genul ăsta, unul într-o țară, este dezastru. Este dezastru. Ca să vezi că înțeleg ce zici, am cunoștințe care de 20 de ani stau separați, în sensul că nu sunt divorțați, ei sunt căsătoriți de 2 ori pe an, în cel mai fericit caz, câte 2 săptămâni. Știi? Deci asta nu-mi imaginez eu, dar într-adevăr sunt drame de tot felul. Și știu că ești implicat și în viața socială, aici acasă la tine, în Bicaz. Și pe lângă asta, înainte să intrăm în subiectul ăsta, vreau să-mi spui cum vezi tu, care sunt proiectele tale de viitor? Cele mai visuri de alea, cum spune Laura, nesimțit de mari, înspre ce te îndrepți? Știu că plănuiești un nou showroom. Și eram curios, o curiozitate personală. Asta nu e un vis, asta e o realitate care trebuie să se nevoie, întâmple. Nu? O nevoie, okay. Da. Schimb un showroom pentru că s-a întâmplat ceva cu infrastructura în orașul Buzău, nu mai avem acces cu parcare în fața showroom-ului și atunci clienții nu mai au unde să parcheze. Și mă văd nevoit să mut acel showroom dintr-o parte într-alta și e un proiect pe care trebuie să-l fac. Vise nesimțit de mare, uite că am niște vise pe care nu vreau să le spun aici. Ok. Sunt niște vise purtate și discutate împreună cu soția mea. Niște proiecte comune la care nu pot să le divulg încă. Okay. Acele vise. Okay. Business-ul meu vreau să duc într-o zonă de a produce cât mai mult și a vinde la export cât mai mult, iar serviciile pe care le fac pe plan local să le fac limitat, din ce în ce mai limitat, pentru că vreau să dezvolt foarte mult pe capacitatea de producție, să-i las pe alții care nu au producție și au doar partea asta de servicii și instalare să facă treaba asta, pentru că eu vreau să mă acces pe partea de producție. Am 1750 de metri pătrați de hale de producție cu tot cu birouri. Deci, trebuie practic, ce este mai dificil să te ocupi tu și partea de montaj care cumva nu necesită atât de mult know-how, să lași echipe specializate pe partea de montaj. Deci, practic, ambele sunt importante și în ambele situații ai nevoie de know-how. În schimb, eu am construit... Dar pe partea de producție trebuie să ai utilaje. Trebuie să ai spații. E mai mare investiția în zona de producție. Mult mai mare investiția. Pe când în zona de servicii de montaj nu e la fel de mare investiția. Da? Eu investind în zona asta de producție foarte mult și având foarte mulți oameni și oameni foarte buni pe zona asta, având spațiile mele de producție, vreau să dezvolt partea asta foarte bine. Da, execut împlătiri din aluminiu, vreau să fac din ce în ce mai mult și vreau să mă duc către export și mai mult. Asta e proiectul pe care vreau să-l fac. Asta e proiectul la care lucrez de atâția ani și proiectul meu de suflet. Un alt proiect la care visez este să construiesc ceva spații de cazare de lux pe izvorul muntelui, unde am un teren absolut superb de aproape 2 hectare. Undeva la malul lacului, cu vedere spre lac oricum, nu? Nu. Pe izvorul muntelui, chiar la palele Ceahlăului. Ok. Acolo, pe malul lacului, e casa unde am copilărit, casa bunicii mele. Nu știu acolo dacă vreodată se va întâmpla să facem ceva. Eu cu mătuși, unchi, părinții mei și așa mai departe. Habar n-am. Nu e un proiect la care să lucrez mental. În schimb, pe izvorul muntelui am cumpărat un teren acum 3 ani și e un teren superb, pe zonă însorită, care în partea superioară are inclusiv vedere către Ceahlău și e păcat să nu facem ceva. Și probabil că în următorii 2 ani de zile voi începe un proiect acolo de construcția unor locații de top. Da. Pentru că e păcat, avem o zonă mirifică. Deci asta spuneam unora că trebuie să pleci cumva în alte părți, să vezi ce au alții, ca să-ți dai seama cu adevărat de ce ai tu. Da. Asta am pățit-o când m-am întors în Spania, după un an jumate locuind într-o zonă toridă, uscată, maro. Când am venit într-o dimineață de iunie, după ploaie, imaginează-ți câte nuanțe de verde era și era extraordinar. Și atunci am realizat că, aici trebuie să mă întorc, știi? Și ajungem la Bicaz. Cum vezi tu zona asta a turismului din Bicaz? E suficient să ne axăm doar pe turismul din interior sau cum crezi tu că ar trebui să ne promovăm noi pentru străinătate? Cum vezi tu lucrurile astea? Pentru cei din afară care vor să viziteze România. Nu avem spații de cazare, nu avem spații suficiente de cazare ca să promovăm zona asta
la un nivel de masă. Zona asta este superbă. Pot să vină. Deja vara e plină. Confirmăm tu. Exact. Spune-mi că nu e așa. Da. Vara e plină și nu se întâmplă și vestea bună, apropo de că e o zonă superbă, așa o să rămână. Indiferent oamenii ce o să-i facă, așa o să rămână, știi? Ce mi-aș dori eu, uite, venind acum, trecând în Lacul Roșu și ducându-mă către Trei Fântâni, ar trebui să existe aici un arhitect șef care să nu dea voie să se construiască oricum. Adică ar trebui impuse niște criterii mult mai stricte, de la care oamenii să nu se abată. Pentru că e o coloristică diversificată în case și în construcții care nu dă bine. Ar trebui să fie o unitate, ceva unitar. Asta urăsc eu la tot ce se întâmplă în România. Confirm lucrul ăsta. Este incredibil. Eram în Barcelona acum 3 zile cu un amic și mă uitam la cât de frumos arată tot, unitar. Nu există, chiar dacă e la periferie, chiar dacă e în centru, chiar dacă e oriunde, totul e unitar. Nu există balcoane albe, maro, negre, gri, roșii, verzi, albastre, acoperișuri de 7.000 de culori. Nu există așa ceva. Aici noi suntem ăia șmecheri. Noi vrem să ne punem amprenta. Bă, da, supuneți-vă legii. Acceptați că legea e făcută, nu să fie încălcată, e făcută să fie respectată, pentru ca să arate ceva frumos și bine. Când o să vină ăla din ce ți-am zis eu ție de minunăția asta de aici? Nici nu știam că e a ta. Căsuța albastră, da. Căsuța albastră. Da. Arată impecabil. Da. Așa ar trebui să fie construite toate. Într-o notă, bun, te abați 10% stânga-dreapta. Cât îți permite acel arhitect care știe foarte clar ce face, că de asta e omul ăla deștept și a ajuns să facă arhitectura, pentru că el are o viziune, el poate să înțeleagă foarte bine ansamblele, lucrurile. De acord, dintre toate ce spui despre construcții, cred că crima cea mai mare este acoperișurile care întrăznesc oamenii să le pună inclusiv albastre, inclusiv temiri ce culori mai inventează ăștia, ori da, se pot vedea exemple și în România de așa, da, prin marele orașe unde se fac cartiere, acolo se respectă lucrurile și ies niște cartiere foarte frumoase, dar ne putem uita prin anumite sate în care restricțiile sunt aproape zero să construiești și vedem case pe lângă faptul că nu sunt aliniate niciunei linii arhitecturale, dar acoperișurile sunt ca un curcubeu așa de tot felul. E o suprafață mare de contact vizibil la acoperișul unor case. Eu stau într-un cartier mărginaș Bucureștiului, în Cosmopolis, care e un acoperiș în care s-a respectat foarte mult partea asta coloristică. Da, acoperișurile sunt un verde turcoaz, casele sunt toate albe, tâmplăria e toată albă. Când intri în cartier și acolo au început să-și pună amprenta românii noștri, adică noi, prin modul ăsta. Da, eu îmi fac pergola albă, vecinul și-o face maro, altul și-o face gri, eu vreau să-mi schimb ferestrele, îmi pun ferestre gri, îmi pun o copertină roșie, unul verde. Bă, nu e ok. Nu e ok deloc. Suntem niște infatuați, suntem niște oameni care considerăm că știm noi mai bine. Ce îmi trebuie mie să respect asta? Bă, nu respectă la tine în casă, în interiorul casei tale. Poți să faci cum vrei, cât nu afectezi pe nimeni. Dacă vrei să stai cu jegul până la jumătatea ferestrelor, e problema ta. Dacă vrei să stai cu căldura la maxim, e problema ta, tu plătești. Dacă vrei să stai cu răcoarea la maxim, e problema ta. Dacă n-ai ești afară, trebuie să te adaptezi unei societăți civilizate. Nu mai suntem în evul mediu. Da? Trebuie să vedem cum ne comportăm civilizat, corect. Hai să respectăm oamenii de lângă noi. Pentru că oamenii ăia care se duc în Barcelona, cum am dus și eu nu m-am dus cu treabă. Da, eu am fost în interes de serviciu. Dar am profitat de 2 ore înainte să plece avionul și m-am dus până lângă Sagrada Familie, am băut și eu o cafea frumos acolo, am mâncat ceva, m-am relaxat. Da? Dar este ceva de vis. Oamenii ăia, mă uitam, de 100 de ani nu s-a terminat construcția și reabilitarea ei. Da? Oamenii ăia investesc în acel obiectiv pentru că obiectivul ăla atrage milioane de oameni. Dar totul e unitat, totul e frumos. Dacă mai continuă în același mod încă 10 ani de zile de acum încolo cu haosul ăla, nu o să mai fie aceeași frumusețe la noi. Pentru că omul își pune amprenta și dacă și-o pune prost în loc să și-o pună bine, lucrurile devin prost făcute. Slavă Domnului, am găsit ceva bun pentru Bicaz, apropo de asociația Bicazul nostru. Slavă Domnului că în Bicaz nu s-a făcut nimic.
Nu ai ce să repari, trebuie să construiești acum, da, corect. Deci acolo nu s-a întâmplat nimic. Sunt două lucruri în orașul Bicaz la care a umblat primăria și a făcut ceva. Liceu și spitalul. Și a intrat pe harta stațiunilor turistice, nu? Hai, Marius, mă lași. Pe bune? Păi cel puțin pe acte, nu? Teoretic, da. Așa am înțeles, nu? Teoretic, da. Ce s-a întâmplat de când am Dar suntem noi aici care putem să facem, știi? E foarte puține locații sunt, adică locații cu cazare pe malul lacului, aproape inexistente, nu știu, sunt două sau trei. Ieri, pentru că ți-am organizat mai multe lucruri să vin aici, am fost invitat la Cătălin Năclad la un post de radio care are difuzat și online. Și am discutat despre... Cum îi spune postul de radio? Radio M+. Ok. Radio local din Piatra Neamț, da. spuneți. Ok. Și Târgu Neamț, Piatra Neamț, e zona Neamțului. Și am discutat cu Cătălin. La un moment dat o sună pe o doamnă din Bicaz, Carmen, care e jurnalist la București, jurnalist independent și... Mulțumesc frumos! Și ce am discutat noi până să o sune pe Carmen, ne-a spus și Carmen. A zis, dacă Bicazul, lacul la Bicaz, ar fi fost undeva în Elveția, acolo era plin de hoteluri, de 4 stele, 5 stele, de embarcațiuni, de vapoare, vaporașe, bărci, schijeturi, tot ce vrei tu, da? Și de super mega pensiuni pe lângă. Și de super business-uri pe lângă. La noi, nu, frate. Da. Aici o să-mi spun punctul de vedere apropo de legătura între o linie arhitecturală și încurajarea investițiilor. Într-adevăr, chestia asta cu coloristica, cu cromatica e foarte problematică la noi, mai ales în zona rurală, cred, și probabil și în unele orașe care fiecare izolează casele și pun tot felul de așa. Dar pe de altă parte ar trebui și legislația să se schimbe în sensul să se poată construi, să încurajeze cumva construcțiile, să atragă investitori pentru a ajunge la o stațiune de aia de lux cum ar putea fi Bicazul. Sau și zona asta. Nu, cred că doar trebuie respectată legislația. Legislația există. Da? Dar nu cei care sunt nu respectă, nu? Păi ce vrei să-mi spui că nu există un arhitect sau un arhitect peisagist? Dar ce te faci că este votat într-un consiliu local un PUG care blochează pe jumătate din cei care vor să investească. Cum îi blochează? La nivel de înălțime, la nivel de la nivel de, de poziționarea clădirii. Nu toți au 5.000 de metri pătrați de teren și dacă vrei, nu toți au terenul la depărtare de stradă. Și atunci te obligă să pui casa cumva, să o faci o fâșie de casă, de fapt, sau nu te poți lipi de hotarul tău, pe terenul tău. Ăsta e motivul pentru care trebuie să discuți cu arhitecții. Ăla trebuie să-ți găsească soluția optimă pentru terenul pe care l-ai tu. Tu trebuie să te supui legislației. Că e bună, că e proastă, asta e, nu-ți convine și eu consider că e proastă. Du-te, frate, în Parlament, implică-te, da. Du-te până acolo sus ca să schimbi legislație. Sau dă-i în judecată și demonstrează că e prost făcută. Ai variantele astea. Dă drumul și fă ceva. Nu, și scrie pe Facebook că nu-mi convine. Da, pentru asta trebuie oameni și revenind la subiectul podcastului nostru, noi suntem o masă mare de oameni plecați și sunt nații când le-a fost greu, nu au plecat, au rămas și au luptat și au construit țările lor. Într-adevăr, ai dreptate aici, are sens. Tot timpul le spun și eu asta oamenilor că ce nu ne convine ar trebui să ne implicăm pe plan local sau, de ce nu, cine poate, pe plan național, să se implice într-o mișcare de genul ăsta. Ce activități ai cu Asociația Bicazul nostru? Am văzut foarte multe acțiuni de curățare a lacului. Da, aveam un parteneriat cu Asociația Mai Mult Verde și au fost multe acțiuni de ecologizare și de conștientizare și ecologizare în jurul lacului, începând din 2021 încoace, în care s-au strâns peste 5 toane. Prima dată s-au strâns 4 toane de deșeuri, de gunoi, de pe lacul Bicaz, împreună cu toată lumea de acolo. O implicare masivă, după care oamenii cred că au înțeles, pentru că au fost din ce în ce mai puține. Am fost inclusiv pe Baicu, unde am montat un pește între la imeț, așa, din plasă,
o să-ți trimit o fotografie să o pui acolo, să o vadă oamenii, în care o lumea să arunce acolo peturile și toate gunoaiele, să nu mai ajungă în lac, pentru că peștele mănâncă acele gunoaie. Se descompun, le mănâncă și după aceea cine îi mănâncă pe peștii? Tot noi. Și noi ne facem rău nouă. Lucrurile s-au schimbat. Să știi că am văzut schimbare în ultimii 3-4 ani de zile, de la an la an. Și există din ce în ce mai puține gunoaie. Noi, ca și asociație, revenind la partea asta de asociația Bicazul nostru, am căutat să venim și să ajutăm comunitatea din punct de vedere al dezvoltării urbane. Asta ne-am dorit. Să aducem un plus. Există alte asociații care ajută spitalul, care ajută oamenii nevoiași și așa mai departe, cu care colaborăm și sunt super ok oamenii și ne-am dorit să venim să sprijinim, să facem niște proiecte mai mari. Am captat atenția oamenilor și am arătat că se poate prin câteva evenimente pe care le-am făcut în 2020, 2021, 2022 și continuând asta cu ecologizarea. Am făcut Spiritul și Moșului, în care am împărțit 500 de cadouri copiilor din oraș. Am făcut înainte de Paști, în care au fost iepurașii Muntelui, au mai fost de 1 iunie pentru copii pe stadion. Am făcut câteva evenimente ca să le arătăm oamenilor că se poate. Am cheltuit bani într-un an de zile mai mult decât a cheltuit primăria în 3 ani de zile cumulat la un loc pe sport, bani alocați. Da? Și ne-am izbit în câteva proiecte pe care le-am propus către primărie să ne pună la dispoziție o bucată de teren dintr-un parc, să plantăm niște aparatură de gimnastică pentru părinții care se duc copii în parc, care generează ceva curent electric și erau acolo o căsuță de 5x3 unde să punem noi niște baterii, niște aparatură ca să putem să facem lucrul ăsta. Nu s-a putut face, că vezi, Doamne, o să fie acolo, chiar am spus și aseară lucrul ăsta, o să fie acolo o gogoșerie propusă de cineva, dar de fapt erau acolo depozitate niște cauciucuri ale pompierilor și gogoașa a mâncat-o pentru că nu s-a făcut nimic. Și bineînțeles, acum sprijinim un proiect propus de un tip de acum vreo 5 ani de zile cu un teren de sport și ne izbim de același lucru, că nu se dorește să se facă. Rigiditatea autorităților locale care... Rigiditate înseamnă că mai ești un pic flexibil, nu. Blocaj total. N-ai cu cine. Din păcate. Din păcate, asta se face din cauza faptului că îi pui pe ei, probabil, în lumină proastă, îi pui pe ei în situația de a se simți incompetenți. Pentru că sunt incompetenți. Exact. Dacă se simt, înseamnă că sunt. Dacă cineva mă face pe mine prost, am învățat de la Petre Nicolae, stau să mă uit la mine. Mă uit odată în buletin, mă uit în viața mea, ce am făcut, de când m-am născut, pe unde am trecut, ce am făcut, de ce să mă simt prost? Dacă te jignești, înseamnă că chiar ești. E problema lui. Dacă te simți jignit, te simți atacat, înseamnă că ai o problemă. Eu stau să mă uit. Eu trebuie asta, nu înseamnă că are la o problemă cu mine. Când am făcut asociația, că am fost vocal acum 4 ani de zile și am zis că hai că facem o asociație să venim să ajutăm să sprijinim, s-a trezit pe vremea aia domnul actual viceprimar ca să spună în primărie și peste tot că Iutici vrea să candideze la primărie. Înțelegi? Și pe motivul ăsta a început râcă împotriva mea. Bă, dar ce interes are ăsta? Zvonesc unii. Bă, dar tu vrei să candidezi? Nu vreau să candidez. N-am niciun interes. Am un business, am o familie, trăiesc la București. Nu există așa ceva. Nu, vreau să fac această asociație, să vin să vă ajut. Deci eu vreau să-i ajut. Ce vrei să spun, că stăm acum cu bani în cont, 60.000 de euro, să facem un teren de fotbal și nu putem? Nu avem sprijinul lor? Nu vor? Am avut întâlnire pe 26 ianuarie, suntem în 5 aprilie, da? Trebuia să ne răspundă în decurs de o săptămână cu stadiul juridic al unor terenuri. Ca să vedem unde putem amplasa un teren de fotbal, pentru că terenul de la internat s-ar presupune că e mai complicat de făcut, copiii trebuie să se odihnească noaptea și noi am cerut ca să fie și noaptea deschis vara, că vin oamenii din diaspora. N-au unde să facă nimic în orașul ăla. Copiii se joacă pe pământ. Se găsesc voit probleme la soluție, adică cam la modul ăsta. Nu, se găsesc întotdeauna piedici, se caută orice modalitate de a nu se face, în loc să ne uităm, hai să vedem cum să putem să facem. Da? Pentru că primordial pentru ei nu îi să se creeze ceva pentru comunitate, ci să apere fiecare propriul ego și interese. Știi cum e? La Bicaz e un primar de vârstă mai mare decât a tatălui meu. Peste 70 de ani. Nu știu exact cât are. Oricum, e un primar de o anumită vârstă. Respectabilă vârsta lui. Din păcate, mentalitatea lui e una comunistă.
învechită Uh-huh. și nici nu mai am cum să o schimb și nici nu vreau să o schimb. Înțelegi? Dar suntem în an electoral. Suntem în an electoral. Bicăjenii pot să facă chestia asta? Bicăjenii pot să facă chestia asta, da. Eu le-am zis întotdeauna și am zis-o și lui. Dom'le, noi nu am venit să facem nimic. Noi nu am venit aici să vă certăm. Că nu vă spunem pe placul vostru. Nu despre asta e vorba. Mie dacă vine un om și îmi spune un lucru care e adevărat, sau mai mulți oameni vin și îmi spun, știi cum e o vorbă. Dacă zic 5 oameni că ești beat, du-te frate și uite-te la tine că poate ești beat, culcă-te și trezește-te ca să o iei de la capăt. Dacă îți spune cineva că tu te axezi numai pe spital și vii și câștigi alegerile de fiecare dată doar cu oamenii de vârsta a treia și cu faptul că ai băgat niște bani în spitalul ăla și de fiecare dată te duci la ea și le spui și le arăți că ai făcut ceva pentru ei și pe el alții nu-i scos la vot, că lumea nu-i scoate la vot. Dragi bicăjeni, dacă cumva vedeți acest podcast, ieșiți fraților la vot. Ieșiți la vot, indiferent pe cine votați. Indiferent pe cine votați. Este dreptul vostru. Nu stați acasă. Lipsa unui vot nu face altceva decât să-l crediteze și să-i dea credit acelui om nepotrivit pentru orașul Bicaz. Indiferent care e el. Cu siguranță este nepotrivit cel care va ieși față de votul vostru. Imaginați-vă lucrul ăsta. Ieșiți la vot, e dreptul vostru să faceți asta. Sunt 2500 de voturi în orașul Bicaz sau 2500 de voturi că au fost la ultimele legi și s-a câștigat primarul cu 900 de voturi într-un oraș cu 6000 de oameni. E incredibil, trebuie schimbare obligatoriu. Nu se poate de 3 mandate să stai în funcție și să nu faci nimic. Să vii să ne spui nouă acum 3 ani de zile că ai o căsuță în care vinzi gogoși. Aveam un proiect cu Melania Medeleanu. Ei a fost prezentatoare TV, o tipă de milioane. Face 12 proiecte pe an. Și toate proiectele sunt atipice. Adică vrea să facă ceva unic. Și am discutat cu ea și a zis, am liber pentru luna august pentru proiectul ăsta. Putem să ne mișcăm? M-am dus la primărie. Ce am primit? Un ștă în fond. Bă, nene, vine femeia aia cu sponsorizare de 70.000 de euro. Facem în orașul Bicaz un proiect de 70.000 de euro, doar că trebuie să ne mișcăm în 2 luni de zile, da? Să punem la dispoziție tot. Bă, n-ar fi dormit 3 zile și 3 nopți să fac tot posibilul ca să am toți banii în comunitate. Da, dar autoritățile nu se putea lăuda în campanii cu proiectul ăsta, știi? Da. Din păcate, da. Aici suntem. E o mentalitate idiotă. Cretină, învechită, cum vrei să o spui. Este eronată gândirea asta. Corect. Este eronată. Nu poți să refuzi un proiect. Dar de ce nu poți să te bați cu pumnul în piept? Pe vremea mea s-a făcut, mă. Eu am aprobat, mă. Eu m-am luptat, mă. N-am dormit 3 zile și terenul. Dar nu poți să te lupți așa? Da, dom'le, n-a fost făcut de mine. A fost proiectul lui ăla. Da? Dar nu poți să zici, bă, prietene, mulțumesc, mă, că ai făcut asta. Datorită lui am făcut asta. Te duci acolo la oamenii ăia din sat pentru a câștiga voturi și spui, noi n-am făcut. Nu noi, el a făcut. Noi ne-am luptat să obținem avize, să o punem la dispoziție teren, ei au venit cu banii. Da. Oare ce zice acel alegător? Bravo, mă! Exact. Se poate. Da, pentru a spune, să pui problema de genul ăsta, îți trebuie o anumită, să fie la un nivel spiritual în care tu nu contezi, tu nu ești în centrul universului, știi? Ori ce spui tu mie, asta este. Ei nu se pot lăuda cu asta în campanie, deci nu e o creație a lor. Și orice ar fi, se simt inferiori. Și pentru asta blochează proiecte faine, știi? Din păcate. Da. Ce spuneai de proiectul tău cu căsuțe, eu îți doresc succes și cu tot ce aveți de gând și eu, să fiu sincer, eu aș visa să am acolo pe malul lacului o căsuță. Este o locație, îmi scapă numele acum, și ce răsărit de soare și apus de soare vezi acolo, să te ferească Dumnezeu. Eu am copilărit la Buhalnița, fix în cea mai apropiată curte de stradă și de ochiul ăla de gura aia de acolo de Buhalnița. Eu acolo am copilărit. Eu acolo merg la pescuit, acolo mergeam cu tata la pește, acolo mergeam cu prietenii de acolo din copilărie. E extraordinar de frumos. Și în față, fix în față, vezi minunăția aia de ceahlă. Este absolut. Tu cunoști cu siguranță România mai mult ca mine, ai călătorit foarte mult și în interes de servici și știi că oriunde te duci vezi astfel de peisaje. Da. Cu siguranță că nu e cea mai
nu sunt cele mai frumoase peisaje din lume, poate, dar cu siguranță că sunt cele mai concentrate frumuseți din lume pe o țărișoară ca România. Și gândește-te la care ar fi cel mai mare câștig al României, să nu mai fim doar 15 milioane, să fim cu toți acasă, știi? Care ar fi cele mai mari câștiguri pentru România și pentru oamenii care s-ar întoarce acasă? România ar deveni mai puternică financiar, mai puternică din punct de vedere economic decât multe țări din Europa. Și asta în decurs de 10 ani de zile, dacă s-ar întoarce, nu toți, 50% dacă s-ar întoarce, da? În 5 ani, 10 ani maxim, România duduie. Și duduie de ce? Pentru că oamenii ăia, voi, care ați fost plecați și care sunteți plecați, veniți cu know-how de acolo, cu mentalitatea de acolo, cu lucrurile pe care le-ați învățat și le-ați experimentat, voi schimbați mentalitatea aici. Voi nu faceți altceva decât să schimbați mentalitatea. Dar trebuie să veniți acasă în masă și trebuie să acceptați că o să suferiți o perioada asta de transformare. Dar ghiciți ce? Vă adaptați extrem de ușor, pentru că aici vă este vouă rădăcina. Da. Cât ați stat voi în Italia, Franța, Germania, Austria, oriunde ați plecat în lumea asta, voi aveți o perioadă din viața de adult care nu își pune amprenta asupra ta și asupra conștientului tău, cum își pune amprenta partea de copilărie. Exact. Iar tu când te întorci aici, sentimental, emoțional, tu te vei regăsi în perioada din copilărie și adaptarea va fi extrem de ușoară. Eu îți recomand să-l inviți pe Răzvan. Știi că ți-am spus. E invitatul meu. O să vadă podcastul și oricând poate organizăm o discuție. S-a și mutat aici, a lucrat, l-am adus în România. Eu după ce mi l-ai recomandat, eu mi-aduc aminte că prima dată când au venit băieții tăi la noi aici, a venit și el, da. Mi-aduc aminte și îl și cunosc, că l-am văzut pe Facebook. Deci este invitatul meu la următoarea ediție. Un lucru important. Am văzut că ai adus Beast Club-ul la Buzău. Nu l-am adus. Nu l-ai adus tu, dar ești parte din Beast Club. Beast Club-ul este o comunitate de networking. Networking care eu visez de foarte mult timp să încerc să o aduc la Piața Neamț, dar lipsa timpului sau cumva activitățile care m-am băgat nu-mi permite lucrul ăsta. Povestește-mi un pic despre asta. Cât timp faci până la Piața Neamț? Vreo oră. Eu miercuri, în fiecare zi de miercuri dimineața, sunt la Beast Club. Doar dacă n-am, cum am avut acum săptămâna asta, să fiu plecat din țară. În rest, sunt la Beast Club. Și trebuie să convingi pe oamenii care își doresc să învețe, să crească și care își doresc să-și dezvolte business-urile plecând de jos. Oamenii care sunt foarte sus, unii dintre ei vor să vină pentru ca să cunoască oameni noi, ca să cunoască idei noi, oamenii care sunt open mind, cei care sunt plini de ei și știu eu că au ajuns să aibă milioane și nu-i mai interesează nimic, nu sunt clienții pentru Beast Club. Beast Club e o comunitate de networking care nu face altceva decât să te ajute. Eu n-am adus Beast Club-ul. Ana Maria Mircea a făcut deschiderea și ea a fost cea care a cumpărat franșiza. Recunosc că m-am implicat foarte tare și am fost prezent aproape la toate întâlnirile din Beast Club. Datorită și acestui lucru, Ana Maria m-a cerut să fiu vicepreședinte și să fac parte alături de ea în Beast Club și mai nou sunt și partenerul ei în Beast Club. Ok, deci tot ești la butoane cât de cât. I-am dat ok-ul că mi-a propus să fim asociați în zona asta de Beast Club. Pentru mine, eu oricum eram acolo. Deci, foarte fain. Eu oricum eram acolo. Foarte fain. Și îmi place comunitatea și îmi place să ne cunoaștem noi oamenii de afaceri care vrem să învățăm și să creștem. Și e o școală foarte faină de a-ți îndepărta temerea de a vorbi în public, de a-ți prezenta business-ul și e un lucru de unde poți să-ți iei foarte multe contacte și foarte multe relații ale oamenilor și să înveți din experiențele celuilalt. Noi acolo venim și ne prezentăm, ne spunem păsurile, ne spunem off-ul, ne cunoaștem, ne ajutăm și ajungem să facem business-ul împreună. Foarte fain. De asta și mă gândeam eu să aduc Beast Club-ul la Piatra. Trebuie să studiez tema asta, să văd cum se poate. Dar cu siguranță că
niște întâlniri săptămânale sau lunare sau periodice aici în zonă vreau să fac cu oamenii de afaceri care își doresc, cum spuneai tu, că nu toți își doresc sau să facă, că ei știu, ei sunt șefii, dar vreau să fac în zona asta a cheilor Bicaz, poate, de ce nu, cu cine putem sta de vorbă, chiar mi-aș dori chestia asta. Și mulțumesc că ai venit la noi aici și ai discutat și ți-ai împărtășit cu noi povestea, care cu siguranță e foarte inspirațională pentru mulți. Și dacă ne ascultați podcastul ăsta, recomandă-ne un viitor invitat care are o poveste de viață inspirațională și stabilim o întâlnire pentru a ne vizita și a vorbi cu el despre de ce crede el că acasă îi mai bine. Cei care s-au întors din străinătate și s-au reintegrat în România sau cei care au rămas și au construit o viață faină aici în România și nu ar părăsi România noastră pentru nimic în lume. Deci aștept recomandările voastre în comentarii, în mesaje. O zi bună să aveți! Mulțumesc, Marius! Numai bine îți doresc! Super! Mersi!